Începem câteva momente, rațiunea zilei. Suntem în direct și pe pagina de Facebook Radio Europa FM. Cătălin Striblea în studio. Salut, Cătălin, bine ai venit. Salutare, ce faci? Vă mai este frig, domnul Cătălin? Mai este 32 frig. De grade, mă rog, cred că se simt precum 36. Mi-a ieșit pe ochi, am ieșit să mă plimb și a fost îngrozitor. Acum te bate soarele în cap, nimic nu-i bine. Nu-i așezat cum trebuie la noi în țară. Ba, e apă cu frig, ba, e soare de ăsta care te arde, serios. Da, da, uite, săptămâna trecută te plângeai că, uite, domnule, a început iar să plouă. Săptămâna trecută sau luni, că eu nu mai știu. Cum? Da. Când am venit aici marți, că am fost bruscat. Marți, da. Nu, că noi am fost la serviciu și luni. Ce da, eu sunt da, capul nostru. Da. Ai fost liber doar în gând. Doar în gând, da, da. Păi nu, venisem aici și m-am zis că a fost cu Veneția, nu știu ce, acum e în Sahara. Și stai să vezi ce vine de mâine acolo. Am auzit ceva nenorocire, mai ales în vestul țării, da. Telefon și chiar și aici la noi 35 de grade. Uleu, mult. Da, ne apropiem și în Grecia, val de caniculă în perioada asta. Îi anunțam ieri pe drum cu prioritate, sunt anunțate temperaturi de peste 40 de grade. 42, 43, 44. Nu-mi povesti asta. Da. Pot să vin mâine la emisiune în pantaloni scurți? Se cade? Schimbă și tu locul să nu se vadă pe cameră, intri mai așa. Începe rațiunea zilei chiar acum. Rațiunea zilei cu Cătălin Striblea la Europa FM. Astăzi au fost audierile în Parlament la comisiile juridice reunite pentru candidatul la funcția de avocat al poporului. Este vorba de propunerea UDMR, domnul Fabian Ghiula, care a fost cunoscut de senatori și deputați în premieră și urmează, aproape sigur, să ocupe această funcție pentru că avem parte de un acord politic acolo. Un acord politic care a zis așa, domnule, să fie la jumate. Nici PNL, nici USR. Hai mai bine să fie cu cetățeanul ăsta de la UDMR. Domnul Ghiula, Fabian Ghiula, este un tânăr pensionar, că altfel nu se poate zice în țara asta, pentru că a fost procuror și de-aia a ieșit la 49 de ani la pensie și acum lumea care a fost și la comisii, dar și pe holuri pe acolo, nu a ratat ocazia să-l întrebe despre chestiunea asta și l-au întrebat direct, da, vi se pare firesc cum e cu pensia asta atât de devreme? El a spus, domnule, câtă vreme lucrezi în magistratură, este un lucru ok, raportat la presiunea la care ești supus, spune dumnealui, este ok. Citat, am lucrat 24 de ani fără să ocup funcții de conducere, abia după ce am avut funcții de conducere, la un moment dat am stat 15 ani pe același scaun, rezolvând dosare grele, și spune el, haideți să vă dau un exemplu cât de grea este activitatea de magistrat. Lucram la parchetul tribunalului, când într-o noapte pe la 4 am ajuns acasă și mă sună telefonul de la șeful arestului și mi-a spus să știți că cel pe care l-ați audiat timp de 2 ore și jumătate noaptea asta s-a dovedit a fi purtător de TBC activ, zice domnul Fabian Ghiula. A închis discuția, mi-a zis, aveți grijă de copilașii dumneavoastră. Aceasta este activitatea de magistrat. Și asta îți permite să ieși la pensie la 40 și cât ai spus? 49? La 49 de ani, că așa ies și medicii care lucrează în spitalele cu TBC, tot la 49 ies că sunt supuși riscului. Așa, dar medicii, spre deosebire de magistrați, știu că în fața un bolnav. Ok, asta e o discuție separată. Eu v-am prezentat personajul așa cum a reieșit astăzi din audieri, ce a reieșit, că sigur că el are o carieră mult mai importantă decât asta. Dar hai înapoi la fondul problemei, că de fapt asta trebuie, sau cel puțin asta simt eu nevoia să zic. Nu cred că este ok, firesc, la locul lui democratic, ca și avocatul poporului să vină să plece odată cu puterea politică din România. Adică a venit PSD, l-a pus pe Nentu Ciorbea, care le-a suflat în pânze până când n-a mai putut. E avocatul PSD-ului și acum avocatul... După care a venit doamna Renate Weber, care este o profesionistă, cunoaște drept, dar care a făcut câteva lucruri care pe mine m-au uimit. Și iarăși a apărut, și multă lume nu a înghițit treaba asta, că iarăși a apărut că este de partea unei puteri. Ori aceasta este o funcție de penalizare și de folosirea unor pârghii cu care să împiedici lucruri pe care puterea politică le face. Asta este miza și greutatea acestei funcții. De exemplu, avocatul poporului poate să
conteste la Curtea Constituțională ordonanțele de urgență, da? E singurul care poate să facă asta. Oho, și guvernele noastre dau la ordonanțe de urgență, exact, indiferent de culoarea politică, dar doar așa se guvernează. Dacă în timpul guvernării Dragnea, că eu o să continui să zic așa, domnul Ciorbea avea amabilitatea să conteste ordonanța 13, nu eram unde eram. Și putea să spună, băi, uite, materie penală, ar fi bine să uite Curtea Constituțională și așa și pe dincolo. Nu a vrut cetățeanul. Doamna Weber, în schimb, a contestat niște ordonanțe de urgență din partea asta la altă și a făcut niște chestiuni din astea care, sigur, au un semn de întrebare, dar la ea lucru de neuitat era că ea a introdus o îndoială în toată nația într-un moment de criză, cu acțiunea cărei justificare o caut și astăzi, și anume aceea că aia cu tortura în spitale. Mă, ce-o fi vrut să facă un funcționar public din România când se umpleau spitalele de oameni bolnavi de COVID, de a trimis să se pună afișe pe acolo să se plângă oamenii de tortură, ținând cont de toate realitățile din jurul României? Adică era o acțiune care suferea de lipsă de amânare. Adică dacă era amânată, era vreo nenorocire? Adică era prioritatea, când mai gândim lucrurile și de maniera asta. Mie îmi displace că doamna Weber a fost înlăturată ca o verigă politică, da? Îmi displace că au luat puterea la toți. Pe de altă parte, în ce o privește pe domnia sa personal, măcar pentru această acțiune și am semne de întrebare. Dar preferința mea ar fi fost ca acest nou avocat al poporului să nu vină din partea actualei puteri politice. Dar s-a întâmplat vreodată asta, treaba asta, Cătălin, vreodată ca un avocat al poporului să reziste unui regim au fost, nou nu, politic? Că, nu, că de câte ori venea Parlamentul mai înlocuia încă de la Traian Băsescu, când a fost, cred că, a doua suspendare a lui Traian Băsescu, când l-au înlăturat pe Gheorghe Iancu. Avocatul poporului nu a fost o funcție de o importanță fundamentală în angrenajul nostru politic, decât în momentul în care, în timpul lui Traian Băsescu, și-au dat seama de capacitatea lui de a face niște lucruri. Uh-huh. Și atunci a devenit o funcție pe care partidele au început să-și o dorească, de când se atacă mai ales la Curtea Constituțională. Aș prefera să găsim alt mecanism de numire și de folosire a acestei funcții cu un tip de profesioniști care să nu fie responsabil în fața puterii politice care i-a numit acolo. Sunt mulți care zic să-i aleagă pe domne poporul. Am auzit ideea asta vehiculată, adică să fie, nu știu, în alte sisteme politice. De ce trebuie să fie numit? Sunt procurori, șefi și judecători ai unor instanțe importante care sunt aleși. Da, sigur, există și asta o posibilitate. Cred însă că mai mult de atât e vorba de credibilitate, de încredere și de modul în care se comportă clasa politică. Adică, băi, numirea asta este foarte importantă într-o perspectivă viitoare. Pe cine punem aici? Va avea curaj acest domn să atace vreodată o ordonanță venită din partea guvernului Câțu? Zic și eu. Altfel e doar așa, o funcție pur decorativă. Exact. Și se ocupă de lucruri minime. Aici trebuie să găsim un mecanism. Poate la un moment dat o cutumă politică. Să-i spui, domnule, ăla este al opoziției. Da, ne încurcă. Nu ne place ce face doamna Weber. E nasol, nu? Încurcă puterea. Domnule, da, mecanismele, pârghile democratice, eu țin mai mult la lucrurile astea. Trebuie încurcate, trebuie folosite, pentru că de-abia atunci ies lucrurile bune, clare, legale, da? Și putem construi solid. Dacă luăm totul într-o mână și mergem otova, o să pățim ca până acum. Cătălin Striblea, mulțumim pentru comentarii. Mâine te așteptăm la România în direct de la ora 13:01 și din nou la Rațiunea Zilei. O zi bună!